Ce prost sunt! Șterge, șterge, șterge! Imaginează-ți, abia ai intrat la liceu, toată generala ți-ai luat bully pentru că erai timid și te îmbrăcai din bazar, dar acum ești pregătit să faci o schimbare. Te-ai apucat de sală, bagi pastile, ai o rutină de skincare care te-a scăpat de coșuri și implicit de porecla care te-a bântuit 4 ani de zile. Coșarul. Te-ai lăsat de jocurile video în favoarea jocurilor de noroc și acum ai bani de țigări, haine decente și un fresh de golan odată pe săptămână. Maria aia bună din a 10-a B se dă la tine de ceva timp, dar tu acum îți permiți să nu îi împărtășești sentimentele. Ți-ai câștigat locul în gangul de golani al liceului și acum fumezi cu băieții de a 12-a. Ai reușit. Într-o zi obișnuită cobori din taxi, pregătit să chiulești de la prima oră ca să stai la țigară cu băieții. Dar ceva nu e bine. Ești gonit de acolo și nevoit să pleci la oră. Profesorul râde de tine și te ține în fața clasei. Colegii te batjocoresc în timpul orei. Ai un atac de panică. Îți ceri voie la baie ca să te speli pe față unde te așteaptă Maria de la 10B care spune că nu îi mai place de tine și pleacă. Te duci acasă nedumerit, te pui în pat, deschizi TikTok-ul și atunci realizezi ce s-a întâmplat. Clipurile cringe făcute de mama ta mai de mult au ajuns în sfârșit virale. Le-a văzut tot liceul. Acum o duci mai rău decât în generală și ai o nouă poreclă. Mămosul. Ai eșuat. Bă, din fericire asta nu este povestea mea, dar din nefericire cred... Futu-ți Dumnezei. Bă, din fericire asta nu este povestea mea, dar din nefericire cred că știu a cui o să fie. Vezi tu, doamna Monica Recomandă sau Monica Lepădatu, cel mai probabil trece prin criza aia de la 40 de ani în care nu ești mulțumit cu viața ta și alegi să faci un 180. Dacă ești în liceu, poți observa o mini-criză din asta la colegele tale de clasă care se vopsesc o dată pe săptămână sau la colegii ăia care se rad în cap. Revenind, la 40 de ani e altceva. Unii încearcă să-și deschidă o afacere, alții se bagă în politică, alții ajung în pușcărie și alții le fac pe toate trei. Dar cei mai dubioși mi se par oamenii care aleg să meargă pe una din astea două chestii. Dezvoltare financiară sau dezvoltare personală. Mama, ca și Monica, a ales dezvoltarea personală, dar după ce a văzut ce mizerii debitau acei guru care nu erau tocmai dezvoltați personal, s-a oprit și aia a fost. Ei bine, Monica a fost foarte fascinată de ce a auzit pe acolo, așa că s-a hotărât să-l bage și pe fiul ei în asta, ca mai apoi să creeze una din cele mai mari cringe-uieli pe care le-am văzut în viața mea. Ce prost sunt! Șterge, șterge, șterge! Ce-mi place că sunt deștept și pot să învăț orice. Pentru că așa mi-a zis mama să zic. Și mama mea e cea mai deșteaptă. Pentru mai multe sfaturi cum să crești copii deștepți și cu foarte multă încredere în sine, urmărește-ne și dă-ne like. Vere, uite-te puțin la fața lui. Asta e fața unui om obligat. Femeia efectiv și-a adus copilul într-un parc populat și l-a obligat să joace rolul ăsta de față cu toată lumea. Și după ce a zis Monica, hai să mă și sub puțin singură, așa că l-a obligat să tragă și ultima parte, coaie. Pentru că așa mi-a zis mama să zic. Și mama mea e cea mai deșteaptă. Se vede pe el că nu vrea să facă asta și problema e că Monica își postează clipurile și pe Insta și pe TikTok, adică două platforme pline de troli, printre care și eu, dar printre care și colegii băiatului, coaie. Totuși Monica a vrut să transmită un mesaj. Hai să vedem ce a înțeles lumea din el. Don't ever step foot in Bacău, Liluan. I'm a toucher. Dacă eram copilul dumneavoastră, m-aș fi sinucis, săruna. Sugeți pula, doamna Viorica. Cum să crești un NPC? Ce țâțe mari. Bă, cam asta se întâmplă când la 40 de ani nu-ți vezi dracu de viața ta. Oricum, în vreo 5 ani Insta o să ajungă la fel ca Facebook, unde dacă intri acum dai doar de tactul care încearcă să-și facă gagică sau de bunică tu care înjură prin comentarii. Totuși, doamna Monica nu postează doar dezvoltare personală. Ea face și comedie. Hai să vedem câteva sketch-uri ca să mai ieșim din depresie. Doamne, ce e cu copiii ăștia? Băi, lasă părinții nesupravegheați, ia uite ce fac ăia. Ăștia sunt ai mei? Mama, ce ai pățit? De ce te uiți așa fix? Am văzut un domn care își bea cafeaua, fără telefon, fără laptop, fără iPod. Crezi că e psihopat? Bă, dacă până acum eram pe culmele depresiei, ăsta a fost elicopterul care m-a dus și mai sus. Na, cam atât pe azi. Până data viitoare, vezi și tu să nu-ți postezi copilul pe net ca să nu-i blestem dracu tot viitorul. Pa!